mai simplă definiție a valorilor personale este următoarea. Valorile sunt criteriile cunoscute sau necunoscute pentru deciziile noastre. În spatele fiecărui comportament al nostru este o decizie inconștientă sau conștientă, care are un mecanism complex și un sistem de ghidaj dat de setul de valori personale. Valorile personale sunt, de asemenea, repere în funcție de care definim cine suntem și ce ne dorim. Sunt fundamentul visurilor și aspirațiilor noastre și al alegerilor pe care le facem în fiecare zi. Numai pentru scopul înțelegerii modului în care funcționează valorile în viața noastră, este util să ni le imaginăm ca pe niște mărgele pe o ață ținută pe verticală. Prima și cea mai importantă valoare din setul de valori se numește valoare esențială. Există numai 7 astfel de valori esențiale, iar acestea sunt respectul, integritatea, înțelepciunea, iubirea, bunătatea, armonia și libertatea. Valoarea esențială nu este, de obicei, relevată de testele online de descoperire a valorilor personale, ci o putem afla în urma parcurgerii unui exercițiu ghidat de coaching. Descoperirea valorii esențiale din structura noastră de valori ne aduce claritate și ne conectează mai bine la misiunea vieții. După valoarea esențială urmează valorile fundamentale. Acestea sunt cele care, dacă nu pot fi exprimate prin comportamente, generează o dorință puternică de eliminare din viața noastră a contextelor care nu permit comportamentele respective. Deoarece numărul lor este diferit de la persoană la persoană, testele de valori personale fundamentale sunt cele care identifică de obicei primele 10 dintre acestea. Un om poate avea între 200 și 300 de valori, adică tot atâtea criterii, inconștiente sau conștiente, pentru deciziile și acțiunile sale. O situație de orice tip activează un număr de valori aflate anumite poziții în această ierarhie personală. Sunt Elena Badea, coach de transformare interioară și te invit să afli mai multe despre programul meu Experience Clarity pe experienceclarity.ro.